Un studiu al Poliției Române arată că 3/4 dintre șoferi au declarat că au fost victime ale agresiunilor în trafic sub forma fleșurilor și claxoanelor. Tinerii de sex masculin cu vârste până în 25 de ani adoptă în cea mai mare măsură comportamente agresive îndreptate împotriva celorlalți participanți la trafic. Studiile mai arată că în ultimii 10 ani s-a înregistrat o scădere a proporției șoferilor care adoptă în general comportamente de risc în trafic. Alte comportamente au rămas totuși constante în ultimii 10 ani, cum ar fi condusul în condiții de oboseală, mâncatul la volan sau depășirea la limită.